Din când în când, Recorder vine cu un clip care zguduie România, din care mai aflăm modurile inventive prin care unele persoane din țară își trag bani pe dreapta sau se folosesc de lacunele din sistemul legislativ, tot pentru personal gain, chit că vorbim despre oameni aflați în funcții politice de la primar de comune până la președintele țării. În ultimul lor videoclip documentează altă schemă perversă, schema Nordis, o firmă de imobiliare care a păgubit cetățenii români. Azi aflați care e faza cu Nordis, ce s-a întâmplat în urma investigației celor de la Recorder și răspunsul lui Shell în legătură cu promovarea Nordis din trecut. Ca să-și facă treaba algoritmul ăla, like la videoclip și subscribe la canal. Iar pe canalul principal aveți piese copiate 6. Vă aștept și acolo. Pentru o înțelegere mai amplă a cazului Nordis, vă recomand să mergeți să vă uitați la clipul de la Recorder. Vi-l las în descriere. A ajuns locul 1 în trending și merită fiecare view și like pentru munca lor. Pot doar să vă spun pe larg ce s-a întâmplat, ca după aia să continui cu urmările. Nordis Group e o companie imobiliară care se ocupă cu dezvoltarea de hoteluri și blocuri de apartamente mai premium, așa, mai de lux. Au avut o campanie de marketing atât de agresivă și reușită, încât au putut să creeze ideea de seriozitate. Recomandați de influenceri, panouri publicitare în puncte cheie și articole plătite la diferite televiziuni. Doar că în spatele Nordis, cărțile se făceau un dezavantajul cumpărătorilor. Să vă explic pe scurt cum funcționa schema. După ce reclama și-a făcut efectul, au apărut românii să cumpere apartamente de la Nordis. Apartamentele erau doar la nivel de proiect, încă nu erau gata. Dar dacă plăteau un avans pentru un apartament de genul, cumpărătorii aveau parte de reducere. Așa îi atrăgeau. Iar ei rămâneau doar cu o hârtie la mână, ce însemna promisiunea de vânzare. Nu însemna că și dețineau apartamentul. Avansurile pot ajunge și până la 100% în România pentru apartamentele în stadiu de proiect. Nu e deloc reglementat. Recorder ne arată cum cei de la Nordis au profitat de asta. Problema a fost că aceste blocuri promise nu au fost construite sau au rămas nefinalizate, cu excepția unui hotel din Mamaia, unde jurnaliștii Recorder au descoperit că multe din apartamentele de la hotel erau vândute de mai multe ori la persoane diferite. În felul ăsta, mulți au rămas fără apartamente și fără bani. Cei de la Nordis se făceau de negăsit, nu mai răspundeau la telefon sau la mesaje. Recorder a mers mai departe și a conectat povestea până în spațiul politic, unde au descoperit că unul din asociații principali Nordis, Vladimir Ciorbă, este soțul Laurei Vicol, parlamentar PSD, și în același timp capul Comisiei Juridice din Camera Deputaților. Deci când vine vorba de hotărârea unor legi, avea și ea ceva de spus. Cei de la Recorder au accentuat ideea că statul, care în mod normal ar trebui să te protejeze de astfel de schemuri, avea într-o poziție importantă chiar soția celui care era implicat în schema Nordis. Ce urmări a avut o astfel de investigație? Laura Vicol, de exemplu, parlamentara care făcea TikTok-uri în slow motion, și-a dat demisia din funcție, iar demisia scrisă a ajuns virală. În demisia depusă după ancheta realizată de Recorder, ea vorbește despre atacuri nedrepte de o gravitate fără precedent la adresa sa. Cred că la lipsa asta de sumare se aștepta toată lumea. A ieșit și din partid, iar în paralel, Alex Nedea, reporterul de la Recorder, făcea o postare în care se amuza de felul în care Digi a dat știrea, cenzurând de fiecare dată cuvântul Nordis, ca să nu se audă, pentru că în trecut Digi a promovat Nordis pe site-ul lor. Dar subiectul luând amploare în toată țara, televiziunile nu au mai avut de ales și au început să preia cazul și să-l facă și mai cunoscut. Efectul materialului realizat de Recorder a fost atât de mare, încât în prezent se discută un proiect de lege care limitează la 10% avansul pentru cumpărarea de imobile construite de dezvoltatori, așa cum e și în alte țări europene. Se vor face schimbări legislative pe piața imobiliară din România. Autoritățile vor să limiteze avansul dat garanție la cumpărarea unui apartament când blocul nu este încă ridicat. După modelul francez sau german, viitorii proprietari vor putea acorda un avans de aproximativ 10% din valoarea imobilului. Pentru moment, proiectul este depus în Parlament. Acesta vine în urma unei investigații a jurnaliștilor de la Recorder. Cum spuneam, în campaniile de promovare au participat și influenceri sau persoane publice. Alina Ceușan, Adrian Nartea. Ce-mi place la Nordis Mamaia este cum arată. Deci designul este minunat, după cum se poate vedea. Și ce mai e frumos este că te poți bucura de mare și poate vreți să investiți, vreți să vedeți, aruncați în ochi, pentru că tot proiectul ăsta e super impresionant. Vă invit să o faceți. Aici și machetele au un proiect la Sinaia și unul la Brașov. Am înțeles că cel de la Sinaia e deja sold out. Dintre toți, Shell a fost persoana pe care s-a concentrat atenția, pentru că e și cel mai cunoscut dintre ăștia. Are ieșit la suprafață un videoclip din 2021 în care Shell promova Nordis, editat cu bucăți din investigația de la Recorder. Însă Nordis este despre mult mai mult de atât, fraților, și despre asta vreau să vă povestesc un pic. Poți să-ți cumperi un apartament pe care să-l folosești după bunul plac, dar de asemenea ai putea să cumperi unul, iar Nordis să închirieze pentru tine și să-ți oferă un randament anual garantat care este de 7% sau peste. Garantat, care garantat. Nu răspund la e-mail, la WhatsApp, la telefon. Da, e ceva rău.
E ceva rău, la modul foarte rău. Însă Nordis este despre mult mai mult de atât, fraților, și despre asta vreau să vă povestesc un pic. Țeapă ordinară. Face cel mai tare ansamblu rezidențial din România la momentul actual. Oamenii și-au băgat toate economiile, noi toți banii care i-am strâns pe o viață, i-am băgat acolo, vă dați seama că... Intru în alte detalii, acum eu m-am îmbolnăvit de inimă, eu... Foarte special a ei e modelul de business cu care au venit pe piața din România. E un model pe care l-am mai văzut în alte țări, însă niciodată aici. Injale. Toată lumea plânge. Footage-ul ăsta a arătat destul de rău pentru Shelly, iar comentariile care l-acuzau că a luat bani de la Nordis și că e vinovat moral pentru că a promovat o țeapă se mulțeau. Așa că a venit cu un răspuns oficial pe Instagram și TikTok. Trebuie să facă asumții. De asta eu vreau să vorbesc acum pe fapte, pe dovezi și concluzii care trageți voi singuri. Punctul 1. Nu am încasat niciodată nici un leu, nici un ban de la Nordis sau orice altă firmă din grupul Nordis. Eu am avut o singură colaborare, și pun accent pe cuvântul singură, colaborare cu ei în anul 2021, mai exact în luna iunie a anului 2021, este foarte importantă data la care s-a întâmplat această colaborare, și acea colaborare a fost una de tip barter, nu a fost o colaborare plătită. Mai exact, eu aveam nevoie pentru un videoclip muzical al unei piese Five Gang să filmez într-o locație luxoasă. Spune că acea colaborare a fost de tip barter și arată contractul, adică el s-a folosit de locația luxoasă să filmeze, iar la schimb a pus niște story-uri. Shelly susține că la momentul colaborării despre Nordis nu se găseau articole negative, iar reclama copleșitoare și convingătoare era un plus de credibilitate pentru el. Business, da? În acea vreme, în 2021, tot Bucureștiul era împânzit cu afișe cu Nordis peste tot. Când ieșeai de la Otopeni, vedeai mare afiș cu Nordis. Bugetul lor de marketing era unul imens și din acest motiv părea unul dintre cei mai mari și cei mai credibili dezvoltatori imobiliari din țară. Recunoaște că îi pare rău că a făcut reclamă la Nordis, știind informațiile din prezent, dar nu consideră că a greșit cu ceva per total. Cum a? Cu informațiile de astăzi? Îmi pare rău că am făcut chestia respectivă, acea promovare? Da, îmi pare rău. Îmi pare foarte rău dacă cineva, în urma storiilor mele, a decis să semneze vreo promisiune de vânzare-cumpărare și ulterior să-și piardă banii la treaba asta. Deci de părut rău, îmi pare rău. Am greșit cu ceva? Nici o secundă. După părerea mea, în clip văd doar o variantă mai tânără a lui Shelly, care și-a învățat poezia pe de rost, adică brieful, și-a arătat spre niște machete. Eu nu cred că știa despre ce vorbește și mă îndoiesc că a făcut vreo investigație la momentul respectiv. De-aia nu pot să dau dreptate oamenilor care presupun că era mână în mână cu Nordis să facă niște bani. Totuși, asta nu înseamnă că asocierea cu Nordis nu l-a afectat în prezent pe Shelly. De-a lungul timpului, el a mai trecut prin crize de PR și astea nu dispar din opinia publică. Din contră, se adună și ușor își pierde din credibilitate și din puterea de convingere. Din cauza cazurilor de genul, lumea tinde să nu-l mai ia în serios. O să vorbesc despre partea asta în evoluția lui Shelly de pe canalul principal, dar mai am de lucrat la ea. Vă aștept în comentarii sau la episodul 6 din Piese Copiate.